Făznagov. N-am avut nicio trăsătură. Cu barca ce facem? Cum am zis, sunt două punți. Motor electric, funcție de ancoră, scaun de baștan, rotativ, consolă, manșă, prize, 12 V, alimentare direct în aici cu asta, multiple cu piston frumos, rastel de lansete pentru lansete, între 5 lansete. Pe margine sunt tot felul de suporți pentru diverse, bare de inox, față cu piston. Aici e rezervorul, profit și eu de ocazie și mi-am pus și wobler. Aici de regulă țin pești, acum am cizme că pește pauză. Sonar Elite TI7 TI2 Elite, suporți lansete să nu le vând. Așa, efectiv vând barca pentru că am probleme cu spatele și nu mai pot să o scot din garaj. Trebuie să mă ajute cineva, pur și simplu nu se mai poate. Acum sunt în ancoră, motorul termic încarcă bateria la rândul ei de curent motorul electric. E un perpetuum mobile și cam asta ar fi. Vă aștept.